Există anumite lucruri pe care un geamăn nu le va ierta niciodată, indiferent cât timp trece. Oamenii spun adesea că gemenii au două fețe, dar asta nu înseamnă că sunt falși, necinstiți sau cu două fețe. Înseamnă că sunt complexi. Inima lor trăiește între contrarii, între emoție și gând, între iubire și suspiciune, între dorința de a se înălța și teama de cădere. Mulți oameni cred că îi cunosc pe gemeni pentru că sunt sociabili, plini de conversație și iubesc să învețe. Dar doar câțiva înțeleg cu adevărat ce își doresc cel mai mult, să fie înțeleși fără a fi nevoie să explice totul. Gemenii sunt un semn de aer și, la fel ca vântul, se schimbă, se mișcă, caută. Dar când un geamăn iubește cu adevărat, iubește cu tot haosul minții sale și cu focul complet al sufletului său. Așa că atunci când rănești un geamăn, când rupi ceva sacru în interiorul lui, s-ar putea să nu țipe sau să nu te învinovățească. S-ar putea chiar să te îmbrățișeze din nou, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar în adâncul sufletului și-au spus deja un adevăr discret. Ceva s-a rupt acum. S-ar putea să fi crezut că este o mică minciună, un mic secret, ceva care nu conta. S-ar putea să fi crezut că nu au observat, că vocea ta nu ți-a tremurat, că ochii tăi nu s-au rătăcit, dar au observat. Pentru că gemenii nu ascultă doar ce spui, ascultă și cum o spui. Simt când ceva nu este în regulă. Intuiția lor se ascunde în spatele logicii și al faptelor, dar îi avertizează când ceva nu este în regulă. Din acel moment, chiar dacă nu spun nimic, o parte din încrederea lor în tine a dispărut deja. Și cel mai rău este că s-ar putea să nu afli niciodată. Când îi tratezi ca și cum ar fi prea mult, prea curioși, prea rapizi, prea dispersați, prea visători, îi rănești într-un mod greu de vindecat. Cine a decis ce este normal oricum? Când faci un geamăn să simtă că energia sau modul său de a vedea viața este o problemă, îi transmiți un mesaj că sinele său real nu este binevenit la tine. La început va încerca să se adapteze, se va liniști, va încerca să fie mai calm, va acționa mai mult așa cum îți dorești tu. Dar de fiecare dată când își ascunde identitatea, o parte din ei moare. Într-o zi, se va uita în oglindă și nu se va mai recunoaște. Atunci pleacă, nu pentru tine, ci pentru propriul suflet. Interesant este că mistica Baba Vanga a spus odată că gemenii, în anii următori, se vor confrunta cu teste emoționale care vor necesita o forță interioară profundă. Ea credea că în astfel de perioade sufletul gemenilor va străluci cel mai tare atunci când va fi înconjurat de oameni care le vor permite să își exprime pe deplin identitatea. Când îi prinzi într-o relație în care nu pot respira, ucizi ceva frumos. Un geamăn poate părea ușor, vesel și lipsit de griji. Dar când iubește, iubește ca un adolescent, pasional, profund. Vrea să împărtășească totul cu tine, să vorbească despre orice, să viseze cu tine. Dar nu poate supraviețui sub control. Dacă devii gelos, le urmărești fiecare mișcare, pui la îndoială fiecare pauză, le distrugi încet dragostea. Pentru că pentru un geamăn, dragostea adevărată nu închide pe cineva, îl eliberează. Baba Vanga a prevăzut o schimbare puternică în modul în care gemenii vor aborda relațiile în viitorul apropiat. Ea a menționat că mulți gemeni vor începe să ceară libertate emoțională în locul unui angajament superficial, rupând vechile tipare pentru a îmbrățișa conexiuni mai profunde, mai spirituale. Când râzi de ceea ce iubesc, le rănești spiritul. Un fapt întâmplător, o teorie ciudată, o carte care i-a făcut să plângă, aceste lucruri ți s-ar putea părea absurde, dar pentru ei fac parte din sufletul lor. Când au suficientă încredere în tine încât să le împărtășești și tu le râzi sau le arunci o privire care spune care e rostul, se simt jenați și dezamăgiți. Nu doar împărtășeau un fapt, te lăsau să intri în lumea lor. Și dacă ai râs de asta, cum ar putea vreodată să-ți aibă încredere în toată inima? Când le folosești secretele ca pe o armă, le pierzi încrederea pentru totdeauna. Poate a fost în timpul unei conversații târzii de noapte când totul părea real. Gemenii s-au deschis față de tine. Ți-au povestit despre ceva ce i-a speriat, ceva ce regretă. Nu aveau nevoie de reparații, voiau doar să fie auziți.
Dar într-o zi le-ai aruncat acele cuvinte înapoi, cu furie, cu sarcasm, cu răceală. Chiar dacă mai târziu ai spus că nu era mare lucru, a fost. Și în ziua aceea, încrederea gemenilor a murit puțin. Baba Vanga a avertizat că în anii următori, gemenii vor deveni mult mai protectori cu limitele lor emoționale. Ea a avut viziuni cu gemeni care pășeau în putere liniștită, unde nu-și mai permiteau ca lumea lor interioară să fie folosită ca armă. Când le lipsești în cele mai grele momente, își amintesc. Gemenii pot părea mereu puternici, mereu cu un zâmbet sau un răspuns inteligent. Dar și ei se destramă și nu întotdeauna în moduri vizibile. Dacă venea acel moment când aveau cu adevărat nevoie de tine și îl ignorai, schimbai subiectul sau le spuneai că nu e chiar atât de grav, își aminteau. Pentru că în spatele întregii lor străluciri se află o nevoie profundă de a se simți în siguranță emoțională și susținuți. Una dintre predicțiile mai puțin cunoscute ale babei Vanga a fost că gemenii vor experimenta treziri emoționale majore legate de tovărășia spirituală. Ea a spus că cei născuți sub zodia gemeni vor descoperi cine le este cu adevărat alături în vremuri de întuneric și cine merge alături de ei doar în lumină. Când încerci să schimbi cine sunt, îi distrugi încetul cu încetul, vorbești prea mult, nu mai visa atât de mult, faci totul și nimic. Aceste comentarii pot părea simple, dar pentru un geamăn sunt tăioase. La început încearcă să se adapteze, vor să te facă pe plac, vor să fie persoana potrivită, dar pe măsură ce trece timpul se simt goi. Se uită în jur și își dau seama că s-au pierdut pe ei înșiși. Și când se întâmplă asta, pleacă, nu pentru a te pedepsi, ci pentru a se regăsi pe ei înșiși. Când le zdrobești visele cu prea multă realitate, le ucizi motivația. Gemenii trăiesc pentru idei, pentru viziuni despre ce ar putea fi. Și când le răspunzi cu lucruri precum nu este momentul potrivit, nu este practic sau țineți picioarele pe pământ, ai putea crede că îi ajuți. Dar ceea ce aveau cu adevărat nevoie nu era permisiunea ta, era încrederea ta în ei. Baba Vanga a prevăzut un viitor val de creativitate pentru gemeni, prezicând că ideile lor vor modela descoperiri surprinzătoare în domenii precum comunicarea, educația și chiar cercetarea spațială. Dar aceste daruri vor crește doar în domenii în care credința în visele lor era cultivată, nu închisă. Când le pui la îndoială loialitatea fără motiv, construiești un zid între voi. Da, vorbesc cu toată lumea. Da, sunt fermecători și plini de energie. Dar dacă te-au ales pe tine, sunt alături de tine. Dacă îi acuzi, le urmărești fiecare mișcare sau te îndoiești de ei fără dovezi, îi faci să se simtă prinși în capcană. Și dragostea nu poate trăi într-o cușcă. Suspiciunea ta devine o pedeapsă pentru ceea ce sunt în mod natural și în timp se vor îndepărta, nu din vină, ci pentru că se simt nevăzuți. Când nu le acorzi timp singuri, treci o limită despre care rare ori vorbesc. Există zile în care gemenii nu vor să vorbească, să iasă sau să răspundă la mesaje. Nu este ceva personal, este sufletul lor care are nevoie de tăcere. Dacă îi forțezi să interacționeze, să se comporte supărați sau să îi presezi, le tulburi pacea interioară. În loc să se apropie, se închid și mai mult. Nu este respingere, este protecție. Când le respingi emoțiile cu logică, îi faci să se simtă proști. Nu plânge. Nu e mare lucru. Nu are sens. Poate că ai intenții bune, dar pentru un gemeni care tocmai ți-a deschis inima, aceste cuvinte sunt ca apa rece pe flacără. Pot fi logice, da, dar când îți arată cum se simt, nu cer fapte, cer grijă. Și când le răspunzi cu rațiune în loc de căldură, învață că nu pot fi din nou vulnerabili cu tine. Când te prefaci interesat doar ca să-i manipulezi, ei știu. Gemenii pot părea inocenți, dar nu sunt proști. Dacă îi flatezi doar ca să obții ce vrei sau te prefaci că îți pasă de ceea ce spun doar ca să-ți fie de folos, ei simt asta. Și odată ce o fac, nu explodează, nu țipă, nu fac scandal. Pur și simplu încep să se detașeze. În liniște, încet, și într-o zi fără dramă vor dispărea. Nu pentru că te urăsc, ci pentru că au nevoie de pace mai mult decât de conflict. Nu se vor întoarce nu din cauza furiei, ci pentru că nu se mai simt în siguranță.
Și dacă încă mai ai un geamăn în viața ta și nu a plecat, să știi că nu e prea târziu. Nu-i da motive să fugă. Dă-le motive să rămână. Ascultă-l, îmbrățișează-l, ai încredere în el, nu încerca să-l schimbi. Doar susține-l libertatea și dacă faci asta îți va oferi ceva ce puțini alții pot. Mintea lor sălbatică, râsul lor vesel, prezența lor strălucitoare și o iubire atât de profundă încât te va ridica mai sus decât ai fost vreodată. Pentru că atunci când un geamăn se simte iubit și liber, nu există niciun semn în univers care să te ducă mai departe. Ultimul mesaj al babei Vanga pentru gemeni a fost clar. Cerul din față ascunde abundență pentru cei care rămân fideli esenței lor. Rămâi real, rămâi curios, rămâi sălbatic. Stelele nu doar privesc, ești menit să dansezi cu ele.